Gabriel Pica a început să meargă pe bicicletă încă de când era la școală, pentru a ajunge mai repede. De atunci a făcut o pasiune din mersul pe bicicletă. Însă, din cauza traficului aglomerat, folosește bicicleta mai mult pentru plimbările scurte din afara orașului. Cunosc personal oameni care au 2-3 biciclete în casă și, neavând piste de biciclete, pleacă din oraș doar pentru a experimenta bicicletele și terenul din jur. Ca el, sunt mulți slătineni care ar dori să folosească bicicleta atunci când se deplasează prin oraș și a renunțat parțial la autoturism. Folosirea acestui mijloc de transport ecologic are efecte pozitive și asupra mediului. Pe aici sunt copii mici, sunt și oameni mari, adică nu putem să ne desfășurăm așa cum am vrea. Nu avem unde să ne plimbăm cu rolele, cu bicicletele în Slatina, așa că primăria a avut o idee foarte bună. Realizarea acestor piste pentru biciclete va duce la o utilizare mai redusă a autovehiculelor în traficul autourban și la o reducere a nivelului de poluanți generați în traficul urban, ducând la o îmbunătățire a calității aerului în mediul urban. Administrația locală a promis de an bun că va construi piste pentru biciclete, dar abia acum face primele investiții. Studiul de fezabilitate respectivă avea în vedere acele străzi care se pretează pentru amenajarea unor piste de bicicliști. În același sens, vă pot spune că avem în vedere ca acest studiu de fezabilitate să cuprindă și zona industrială a Slatinei, deoarece am primit solicitări din partea mai multor locuitori ai urbei care lucrează în zona industrială a orașului, pentru a fi create asemenea piste de bicicliști care să facă legătura între oraș și zona industrială în cauză. Dacă totul merge precum și-au propus autoritățile, primele piste de biciclete ar deveni o realitate începând de anul viitor.